revenit la un episod de și am strâns lemn. Am început să... Vreau ca în acest episod neapărat să mă facem. Da. Facem? Am nevoie, fă un crafting, facem aici un crafting. Am nevoie de... Nevoie de multe scări, o voi face foarte... obișnuit. Vezi că mai am una și mor. Nu, stai că mă duc să mor vaca. Hai, vaca! Mâncare! Nu mă cal. Ei, uite, e un porc. 2 porci! Yay! Porcilor. Perfect, uite al porci. Hai sus acolo. Hai înapoi sus. Eu mă refeream la alt fel de scări, dar e bun și așa. O să facem. Da, și este scări. Pun pauză până termin. Nu până terminăm. Hai cum pauza leacă. Am revenit și am început construcția acestei case. Nu știu dacă o să mi iasă bine, dar pentru început prima casă așa. Da. Cum? Bun. Fac aici. Da. Punem aici. O căzună. Ok. Cred că mai urcăm puțin. Nu, da, deja e destul. Mai cum atât să fac prima acolo. Poți să-mi aduci lemn de asta. De ce eu fac casa iar tu te prostești? Poți să faci și bine, mai să-mi aduci și eu leacă de lemn. Chiar am nevoie. Da, 1, 2, 3, 4, perfect. E, deja îmi place începutul cum arată. Cred că l-ai păsat în mine. Îmi trebuie lemn. Dă-mi și lemn de ăla, dar nu îmi trebuie, mă duc să iau lemn. Ui! Nu fac așa. Revin că nu găsesc lemnul, dar acum ce fac?
Am făcut rost de lemn de care îmi trebuia. Nu prea mult, dar... Da, cât de cât mi-a vândut. 400. Aproape 100. Cred că ăsta sunt primul etaj. Camera încă dormit eu cu asta. Iar acum încep să mă duc în pătăie. Cu atâta și cu acest episod. Cred că o să fac casa off-camera. E prea mult de... Oricum mureai. Adică mureai. Da. Pa, pa!